ultima perioadă am avut și un motiv de bucurie. Naționala Under 21 s-a calificat la Euro. Îl avem pe Yanis Hagi. Îi poate călca pe urme tatălui său? Nu e vorba de un jucător. Acolo e o întreagă generație de băieți care au reușit să se adune. Meritul este în primul rând antrenorilor lor, pentru că jucători talentați noi am avut totdeauna și vom continua să avem. Problema e cum îi organizezi, cum îi crești, cum îi educi, cum îi instruiești. Și se pare că de această generație s-a ocupat bine Nisăilă, mai departe Rădoi, dar cel mai important a fost Gică Hagi. El a crezut foarte mult în talentul jucătorilor români, a spus-o de fiecare dată și le-a dat o șansă să ajungă de vreme. Cum se spune, a comprimat puțin timpul în favoarea lor, supunându-i un proces de pregătire foarte intensivă. Și au obținut rezultatele care le merită. Și să sperăm în continuare că se va întâmpla acest lucru. Cât despre Yanis, da, eu sunt convins că va urma tatălui lui. Este așa ca și Gică Hagi, un om, un băiat care iubește fotbalul și care îi se dedică 24 de ore din 24. Nu vede nimic altceva, bineînțeles, în afară lucrurilor care îl pot ajuta în cariera lui, dar este un exemplu pentru toți ceilalți din generația lui. Avem nevoie de astfel de băieți, pentru că în ultimul timp n-a mai apărut niciun jucător care să aibă asemenea personalitate, care să poată influența pe cei din jurul lui, să capaciteze pe ceilalți, pentru că ai nevoie în teren. Un antrenor unde ai ajuns să-l ai acolo pe bancă. E nevoie și de cineva în teren care trebuie să transmită ideile antrenorilor și să reușească să dea ceva în plus echipei lui. Mulțumim mult de tot, domnule.